Dragi români, am ținut neapărat să vin în fața dumneavoastră ca să vă prezint adevărul istoric cu privire la identitatea neamului românesc. Dacă altădată viziunea și perceptele noastre se puteau auzi prin postul de radio Europa Liberă, perioada anilor 1981-1989, astăzi ne putem auzi și vedea prin mijloacele moderne ale televiziunii. Mulțumim lui Dumnezeu și colaboratorilor noștri. Cu această ocazie aș dori să vă vorbesc despre identitatea națiunii române. România ca națiune se identifică în lume prin cele trei pietri fundamentale, credința creștină, limba și țara, care stau la baza identității națiunii române. Identitatea națiunii române este comoara cea mai de preț a națiunii, moștenită de la străbuni. Ea trebuie păstrată cu toată ființa, trebuie promovată cu toată dăruirea și trebuie transmisă cu toată responsabilitatea generațiilor viitoare. Credința creștină are ca legislație supremă Cartea de căpătâi a națiunii, Biblia, unică prin unicitatea ei, unde limbajul uman este întrepătruns de mesajul divin. Sub perceptele acestei cărți, milioane de fii ai națiunii și-au trăit viața, și-au crescut vlăstarii și apoi și-au sfârșit alergarea, dar nu oricum, pentru că îi putem vedea pe paginile istoriei, ei au fost și vor rămâne mereu ca pildă în inima națiunii. Creștinismul românesc este unic în felul în care s-a format și s-a transmis de peste 2000 de ani, din generație în generație, față de alte națiuni din Europa și din lume. Creștinismul românesc s-a plămădit funcțional timp de mai bine de 2 milenii într-un mediu unic precreștin. De la Neus și Iacve l-am avut pe Deceneus, anii 80 înainte de Hristos, perioada de glorie a Daciei sub Burebista. Influența politeistă greco-romană l-a adus pe Zamolxe, de la care l-am avut pe Decebal, anii 105 după Hristos și căderea Daciei. Aș putea să vă vorbesc de prima biserică creștină din România, biserica de la Densuș, din județul Hunedoara, fondată între anii 250-300 după Hristos, în catacomba generalului Salustius, fost comandant al legiunii romane din Dacia. Ion Casian, daco-roman din Histria, scriitor patristic, a scris tratatul despre întruparea Domnului, secolul al IV-lea după Hristos. Teotim I, daco-roman din Sciția Minor, episcop la Tomis, unul din părinții doctrinei creștine, sfârșitul secolului al IV-lea după Hristos. Dionise cel Mic, Areopagitul, daco-român din zona danubiană pontică, fondatorul cronologiei creștine, cu toată dăruirea calculează și centrează timpul în istorie după anul nașterii Domnului nostru Iisus Hristos. Când Sfântul Apostol Andrei a pășit pe pământul Daciei romane, propovăduind împărăția Domnului Iisus Hristos, pocăința, iertarea păcatelor, împăcarea cu Dumnezeu prin cruce și apoi viața veșnică cu Hristos, acest mesaj a fost binevenit păstorilor de oi de pe meleagurile străbune. Era ca altădată mesajul îngerilor de pe câmpia Betleemului când au vestit nașterea lui Mesia. Și aș putea să continui în acest sens. Vă citesc doar cel din urmă cuvânt al lui Constantin Brâncovianu în fața sultanului anul 1776. Citez. Nu-ți pasă că-ți piere sămânța, dar domnitorul răspunde, sămânța numai dacă moare va aduce multă roadă. Istoria țării românești, Cantacuzino, 1776. Creștinismul românesc este și va rămâne unic. El s-a plămădit într-un mod funcțional, ca urmare a contextului fizic și spiritual al neamului românesc, după cum spunea Simion Mehedințu la anii 1940. Creștinismul românesc este un creștinism de dată apostolică, ale cărui începuturi coincid cu începuturile formării poporului român și a limbii române. Gheorghe Bârlea, Introduceri în studiul limbii creștine,
1999. Creștinismul românesc a fost și va rămâne ca o punte între civilizații, după cum spunea Dumitru Stălinoae, un alt scalăr român plecat în eternitate. Limba română, graiul dulce și frumos al națiunii, clădit pe un fundament puternic latin și nu sanscrit, cu origine milenară, ale cărui certificat de naștere stă în picioare și în zilele noastre, parte din podul lui Traian de la Drobeta Turnu Severin, monumentul de la Dam Clisi și columna lui Traian. Fiecare fiu al națiunii îl poate vedea, îl poate citi și studia oricând, dacă se oprește pentru un moment din alergarea sa vremelnică. Istoricii limbii române autentifică cu tărie fundamentul latin al limbii române, Densușeanu, Pilipide, Rosetti, Graur și alții. Istoricii social-politici și bisericești certifică cu dăruire fundamentul latin al limbii române, Nicolae Iorga, Pârvan, Dinculescu, Stăniloae și alții. Vă voi cita un fragment din poeziile unui mare român pe nume Petru Dugulescu, care s-a stins din viață numai anul trecut. Citez. La noi, la Sarmi Segetuza, auzi bătrânii povestind, iar graiul lor trezește muza din milenare vremi venind. La noi, istoria se toarce și firul ei îl torc și eu. Noi stăm pe sânge și pe oase și tot pământul e un muzeu. Călătorii enigmatici, poezii, Petru Dugulescu, 1995. Țara România, locul unde națiunea își are existența, pământul natal, leagănul națiunii, delimitat de granițele ei fizice și istorice. Codrii voievodale ai Bucovinei, o Basarabie slobodă și neatârnată, o cetățuie liniștită la marginea mării, unde inima reginei își doarme somnul, teritoriu păstrat cu vrednicie de fiii națiunii și care cu demnitate ni l-au dăruit nouă ca pe o comoară de preț, ca și noi la rândul nostru să o putem da cu cinste generațiilor viitoare. Iată ce spunea altădată voievodul cunoașterii sau propovăduitorul speranței și a credinței creștine Nicolae Iorga într-o scrisoare adresată lui I.C. Brătianu la 16 iunie 1915. Citez. Țara are nevoie să fie luminată și guvernată în același timp. Corespondență Nicolae Iorga, volumul 1, pagina 218. Același titan a pus peste vremi să adresa Camerei Deputaților din clădirea Teatrului Național din Iași în vremuri de grea încercare pentru țară, în ziua de 14 decembrie 1916. Citez. Țara noastră, leagănul națiunii, pământ udat cu lacrimi și sânge, rezistență până la capăt, pentru întregirea neamului. Nicolae Iorga, pagina 223. Împotriva națiunii române, începând cu anul 1994, s-au ridicat tot felul de indivizi, unul din țară, alții din străinătate, cu tot felul de concepții, filozofii și afirmații aberante la adresa identității națiunii române. Ca și răspuns, am scris cele două cărți, Viziunea unei națiuni, Petru Cocrâțeu, Macarie, 1998, și România, Viziune, Faptă și Cunoaștere, George Florescu și Petru Cocrâțeu, 2006. Intenția mea și a noastră a fost și este de a transmite tinerei generații un mesaj clar și adevărat, verificat de înaintașii noștri, responsabil cu privire la identitatea națiunii române, fără să irosim timp și energie a avea dispute cu potrivnicii noștri. Noi știm cine suntem, noi știm ce credem și noi știm care ne este țara, de aceea nu le-am răspuns
și nu le vom răspunde niciodată. Credința creștină, limba română și țara România au fost și vor rămâne ca făcliere ale cunoașterii pentru propășirea și prosperitatea neamului românesc. Ajută, Doamne, națiunii române, trăiască România. V-a vorbit Petru Cocârțeu, Cleveland, Ohio, Statele Unite ale Americii.